Bună ziua! Robert Sighiartău, secretar general al Partidului Național Liberal, este invitatul interviurilor PS News de astăzi. Bună ziua! Vă mulțumesc că ați acceptat invitația noastră. Bună ziua, mulțumesc pentru invitație. Cu mare drag. O să începem cu o întrebare foarte scurtă. Ați simțit scumpirile la carburanți? Sigur că da. Eu, spre deosebire de miniștrii guvernului PSD, alimentez săptămânal din pecorile românești. Ceea ce vă pot spune este că motorina, benzina s-a scumpit cu aproximativ 40 de bani, 40-45 de bani, de acolo de unde alimentez eu de obicei, pentru că guvernul a scumpit și a mărit acea acciză cu 0,32 de bani, spun ei, dar știm cu toții că companiile petroliere speculează aceste scumpiri de aceste majorări de accize și mai adaugă și ei ceva la prețul carburantului. Că tot ați adus în discuție. Ce părere aveți despre declarațiile domnului Tăriceanu? Cum că referitoare și la robor. Dânsul nu are credite. E fericit că nu are credite. Nu, pe principiu ce nu mă afectează, nu mă deranjează. Cum vedeți declarațiile acestuia și referitoare la scumpirea carburanților și la creditele, la dobânzile care cresc. Cum vedeți atitudinea dânsului? Nu-mi dau seama ce urmărește domnul Tăriceanu cu genul acesta de declarații. Am impresia că face pe prostul, să zic așa. Clar că pe românii de bună credință îi jignește, pentru că cu toții văd, cu toții alimentează, cu toții au autoturisme pe care le alimentează. Majoritatea românilor au credite, știu foarte clar că ratele la credite au crescut și asta datorită guvernului PSD-ALDE, care de câteva luni încoace nu fac decât să scumpească viața românilor prin această acciză de care discutam, prin faptul că au început o tiradă împotriva băncilor, care au destabilizat și au bulversat piața bancară. Cu acest gen de discurs au destabilizat cursul valutar. Ați văzut că a crescut foarte mult cursul valutar și cei care au de pierdut sunt numai românii. Deci domnul Tăriceanu nu știu dacă este rupt de realitate sau nu, dar, din păcate, inflația a crescut foarte mult, prețurile au crescut odată cu această creștere asupra accizei, pentru că tot lanțul de produse comerciale, prețurile la aceste produse au crescut și atunci, bineînțeles că viața românilor s-a scumpit pe ansamblu. Ce ar trebui să înțeleagă românii care dau nas cu realitatea? Păi românii încep să înțeleagă zilnic că acest guvern PSD-ALDE i-au mințit, pentru că dacă dumneavoastră țineți minte programul de guvernare al Partidului Social Democrat cu care s-a prezentat în campanie în 2016, o să vedeți că acolo au fost numai promisiuni de creșteri, de salarii, de beneficii, numai lapte și miere. Și din păcate, în ultimele luni vedem numai scumpiri, vedem creștere de supraaccize, vedem că firmele private și inclusiv angajații, aproximativ 4 milioane de români care lucrează în companiile românești, suferă pentru că acest guvern încearcă zilnic să tragă toate pieile de pe ei și toate profiturile și toate taxele pe care firmele vor fi nevoite să le plătească în următoarea perioadă. Suntem într-o situație destul de dificilă pentru că nu înțeleg ce fel de specialiști și consultanți economici au cei de la guvernare, dar nu fac decât cu fiecare pas pe care îl fac zilnic să distrug economia românească. Pe de altă parte, am văzut în ultima perioadă tot mai multe scandaluri în justiție. Cum se poziționează Partidul Național Liberal față de aceste scandaluri? Ce ar trebui să înțelegem? Ce implicații are?
Acum depinde la ce scandalul vă referiți. Vedem între procurorii DNA și ministrul Tudorel Toader toate aceste disensiuni între Laura Codruța Kövesi și domnul Tudorel Toader. Cum vede PNL-ul toate aceste disensiuni? Au apărut aceste disensiuni pentru că actuala conducere a Partidului Social Democrat dorește să-și subordoneze justiția. Știm cu toții că domnul Dragnea este condamnat penal, săvârșește o pedeapsă, este în curs de executare, iar dânsul mai are pe rol câteva dosare. Clar că dânsii doresc cât mai repede să-și subordoneze justiția și să-și stingă acele dosare pe care le au în justiție. De aici acest scandal. Acum vă mai spun ceva. Eu, ca și persoană fizică, consider că și despre sistemul judiciar putem discuta mult mai mult, și aici mă refer în special pe zona de procuratură. Cred că ar trebui să existe o lege a răspunderii magistraților, astfel încât să diminuăm greșelile sau abuzurile anumitor procurori. Dar asta nu înseamnă în niciun caz ceea ce își doresc cei de la PSD, subordonarea justiției și reîntoarcerea sistemului judiciar undeva înainte de 2004, când în ședințele de la Chiselef se stabileau clar cine și când vor avea dosare. Cum vedeți dumneavoastră generația tânără din Partidul Național Liberal, având în vedere că faceți parte din această generație? Ce promisiuni are această generație? Avem o responsabilitate enormă și aici mă refer la generația mea, generația tinerilor din Partidul Național Liberal, pentru că, după cum vedeți, partea generației 30 de ani a ajuns deja să ocupe poziții importante în Partidul Național Liberal. Asta pentru că există și un vid între generațiile vechi și generațiile noi. Foarte mulți din generația veche nu au dorit sau nici măcar nu s-au sinchisit să crească tineri lângă ei pentru a-i forma și pentru a putea prelua la un moment dat frâele Partidului Național Liberal sau a partidelor în general. De asta vedem în clasa politică acum că generația de 40-45 de ani aproape că nu mai există, și aici mă refer la generația Ponta, Șova, Udrea, care este din păcate și o generație eșuată ca și imagine. Și responsabilitatea cade pe noi, ca și tineri, să demonstrăm oamenilor că într-adevăr avem o mentalitate nouă, că ne dăm seama de responsabilitatea pe care o avem de oameni politici, aceea de a căuta binele comun și de a reprezenta cu cinste românii în funcțiile publice, dar și de a demonstra oamenilor că avem o altă mentalitate în ceea ce privește viitorul României. Avem o mare responsabilitate, pentru că România este într-o situație dificilă, dacă ne uităm. Uitați-vă ce se întâmplă și în partea occidentală. Nici Europa nu se simte prea bine. Va conta foarte mult cine va conduce România în următorii 10 ani, 20 de ani. Cum vor fi acei oameni? Cât de pregătiți vor fi? Și așa mai departe. La sfârșitul acestei luni vor avea loc alegerile pentru președinția Tineretului Național Liberal. Sunt trei candidați. Dintre cei trei candidați dumneavoastră pe care susțineți? Nu am un preferat. Este foarte bine că există competiție în TNL, la Tineretul Național Liberal. Îmi cunosc colegii, și aici mă refer în special la Vlad Varga și la Mara Mareș, care sunt colegi deputați împreună cu mine. Știu că au potențial, sunt tineri harnici. Și cu siguranță veți auzi de ei și în viitorul politicii românești, pentru că sunt tineri de perspectivă. Așadar, nu am o preferință, îmi doresc ca cel mai bun, care are cele mai bune proiecte pentru Tineretul Național Liberal, să câștige. Este extrem de important să atragem tinerii și generația tânără la vot. Ceea ce noi, dacă ne uităm la ultimele alegeri, nu prea am reușit. Adică o parte din tineret a mers cu
Partidul Uniunea Salvați România, care s-a dovedit un eșec. De ce este foarte important ca Tineretul Național Liberal să atragă generația tânără la vot și să-i atragă alături de noi, pentru că, în general, cei care au o profesie, fac o școală, absolvesc o școală universitară, sunt de dreapta sau sunt tentați să fie de dreapta, pentru că la noi stânga vedeți ce face. Ce impresie v-a lăsat viața de parlamentar, având în vedere că dumneavoastră vă aflați la primul mandat? Este o întrebare dificilă. Acum depinde din ce perspectivă întrebați. Pentru mine este o onoare să fac parte din Parlamentul României. Reprezinți poporul român, inclusiv dincolo de granițe. Din păcate, există foarte mulți oameni care nu sunt pregătiți pentru această funcție, nu-și exercită acest rol și această onoare cu demnitate. Dimpotrivă, unii își urmăresc numai propriile interese, unii nu știu pe ce lume trăiesc, iar există și o anumită categorie care, într-adevăr, și aici mă refer transpartinică, sunt profesioniști, cunosc foarte bine rolul Parlamentului și încearcă să vină cu câteva lucruri benefice pentru statul român. Eu cred că Parlamentul României trebuie să-și redobândească încrederea. Iar această încredere se redobândește, în primul rând, prin muncă, prin încetarea demagogiei că toți politicienii sau toți parlamentarii sunt la fel, pentru că nu toți sunt la fel. Generalizarea nu face niciun bine, dimpotrivă, și putem scoate în evidență, inclusiv mass media, poate să scoată în evidență modelele bune din Parlamentul României, a oamenilor care muncesc, care își dau silința și care, într-adevăr, vin cu proiecte benefice pentru români. O altă problemă este legată de legiferare. Eu vorbesc inclusiv în interiorul partidului și le spun că ar trebui să existe, pe lângă această acțiune de legiferare, o acțiune de ghilotinare a legislației românești, pentru că avem extrem de multe acte normative care se bat cap în cap. Avem un păienjeniș de legislație care nu face decât să inducă într-o confuzie română. Ce planuri aveți pentru viitorul apropiat? Personale, vă referiți? Planuri parlamentare, să zic. Planuri parlamentare? În primul rând, eu, provenind din mediul privat și din zona economică, îmi doresc foarte mult să vin cu un plan clar de relaxare fiscală și de simplificare a fiscalității în România. Când vorbesc de simplificare, înseamnă, în primul rând, o reîncadrare a tuturor legilor care fac parte din acest spectru economic și o simplificare și o informare mult mai corectă pentru agentul economic, care, până la urmă, aduce zilnic venituri la bugetul de stat. Avem o mare problemă pentru că birocrația este extrem de stufoasă în România. Acum Partidul Social Democrat mai pregătește încă câteva dinamite din astea birocratice care vor îngreuna activitatea economică, inclusiv acel cont de TVA de care se tot vorbește, care va îngreuna activitatea agentului economic, în sensul că va avea mult mai mult de lucru și va avea nevoie de mai mulți bani pentru a putea îndeplini aceste ifose ale statului român, care nu fac decât să îngreuneze activitatea economică a companiilor românești. Deci mergem spre o debirocratizare, spre o relaxare fiscală acolo unde se poate, și aici mă refer în special la contribuțiile pe care angajatorii le plătesc. Noi suntem pe locul 8 în Europa ca și valoare absolută la aceste contribuții privind angajatorul, deci avem foarte mari contribuții de plată la angajatori,
aș merge pe o relaxare fiscală, așa cum am și promovat în campanie, la 16%, o cotă unică de 16%, inclusiv la angajator, la angajat, astfel încât să dăm posibilitatea angajatorilor să respire și să angajeze cât mai multă forță de muncă calificată care să aducă beneficii României până la urmă. Ce relație aveți cu domnul Ludovic Orban O și relație, cu da. restul conducerii de după congres? Am o relație foarte bună. Eu am fost ales secretar general în echipa dânsului. Mă bucur că a ales să promoveze un om din generația tânără și facem o echipă foarte bună. Iar în ceea ce privește relația cu ceilalți colegi, eu mă înțeleg foarte bine cu toți colegii, având în vedere că sunt și secretar general, trebuie să fie o curea de transmisie care preia feedback-urile și pozitive și negative din partid și apoi prezintă un cadru foarte clar în forurile de conducere prin care putem rezolva eventualele probleme care apar și pentru îmbunătățirea activității de partid. Până la urmă, asta este atributul secretarului general. Ce intenționați să faceți pentru ca PNL-ul să nu mai fie atât de firav în opoziție? În primul rând, sunt convins că trebuie să creștem puțin bugetul în ceea ce privește comunicarea și online și offline, să fim mult mai activi, inclusiv pe rețelele de socializare și în mediul online. Mai avem o problemă pentru că o parte din televiziunile naționale cenzurează activitatea Partidului Național Liberal. Și aici avem o problemă, pentru că noi am avut destul de multe activități de opoziție, inclusiv astăzi avem depusă la cameră și se va dezbate în plenul camerei o moțiune pe transporturi, moțiune simplă, am avut încă o moțiune pe sănătate și încă una pe educație, deci suntem activi în plan parlamentar, suntem activi în mass media, dar lucrăm la o profesionalizare a comunicatorilor care apar la televizor, astfel încât să avem un mesaj coerent, o comunicare instituțională, inclusiv și în teritoriu, ca mesajele de la nivel național să fie preluate de colegii noștri din teritoriu, ca lumea, într-adevăr, să considere că noi suntem alternativa viabilă la această guvernare dezastruoasă a PSD-ului. Domnule deputat, vă mulțumesc pentru prezența dumneavoastră în studioul nostru și vă mai așteptăm cu dragă inimă pe la noi. Și eu vă mulțumesc foarte mult.